Vreau să vă arăt mănăstirea Rogoz de la Slobozia Bradului, Vrancea. Acum încep filmarea. Și roagă pe Hristos Dumnezeu nostru, pe care a mai mersul de fie mai întrupat, să ne încingă pe noi cu Hristos, ca să ne punem marului de semnul puterea străbată. El este mântuit și cuvântare maică, pe renamă Sfântul nostru și prin Diana, Sfântână, a ortodoxației Părinte Sfântul Preot, Diaconul Preot, Domnul Paul, să ne pentru stare de